E posibil ca cineva să nu se mai trezească din hipnoză? Nu este posibil să nu se mai trezească. Există situații în care, de exemplu, am avut persoane care au avut insomnie cronică și care dormeau 3 ore pe noapte cu medicamente și care în prima sesiune de hipnoză pur și simplu au trecut din transa hipnotică, au trecut în somn. Ceea ce este absolut firesc. Da? Și atunci se lasă persoana 10-15 minute, o jumătate de oră cât are nevoie și se trezește singură, pentru că persoana, odată ce nu mai aude vocea terapeutului, pentru că aceasta este unica cale senzorială care este menținută deschisă în mintea, în creierul persoanei, da? Cea auditivă. În momentul în care terapeutul nu mai vorbește, automat se va trezi în ritmul ei. Dar, deci, să nu se trezească de acolo nu există, să se piardă. Am mai întâlnit persoane care zicea, dacă mă pierd, că intru în neant, intru în neființă. Eu, mai înainte de toate, le-aș întreba ce le-a făcut pe aceste persoane să gândească așa, că există temeri bazate pe lipsă de informație și temeri care se bazează pe anumite povești care au fost puse de unii și de alții. Da? Luate din filme și atunci eu aș pune teama pe masă și bun, înțeleg teama asta, deci primesc absolut ceea ce zice omul, înțeleg teama asta, dar să vedem, să explorăm puțin. Știi tu ceva, ai pățit așa ceva? Nu că așa simt. Nu că așa mi-a spus bunica sau așa mi-a spus, păi hai să investigăm. Sunt unele persoane care acceptă, dar sunt altele care nu acceptă dialogul, pentru că dacă le-a spus bunica, nu există ceva mai puternic decât bunica.